O mânca căței? Doi au mâncat anul trecut. Da, am mers, cred că în jur de 20 km. Am ajuns la ultima bornă a traseului nostru de astăzi. Uite aici. Dăm puțin lumină aici, te rog. Așa. Haideți, băieți, poate vii foame după tot drum. Bună dimineața! Eram undeva acolo, pe acel deal, în vlogul anterior, când am făcut încheierea și v-am spus la revedere. Suntem acum în Vatra Moldoviței. Am coborât dealul, am ajuns în Vatra Moldoviței. Aici avem borna noastră, Via Transilvanica. Și începem partea a treia a traseului nostru, Via Transilvanica, Vatra Moldoviței, Sadova. Hai noroc! Vă spun tot eu, dar de data aceasta din studioul ceva altceva, de unde, așa cum am obișnuit în vlogurile anterioare de pe Via Transilvanica, vă mai dau câteva informații în plus de pe traseu. Bun, cea de-a treia rută a început cu o vizită la Mănăstirea Moldovița, unde, impresionați de cuvintele frumoase ale Maicii Tatiana, care ne-a făcut și o scurtă prezentare a lăcașului de cult, am decis să facem un vlog separat. Îl găsiți în playlistul Via Transilvanica de pe canalul nostru, dar vă las și un link la finalul acestui vlog. Deci am lăsat mănăstirea în urmă. Cum ieșiți de la mănăstire, vedeți marcajul Via Transilvanica și mergeți pe asfalt. Iar aici, undeva pe un copac, da, faceți la stânga, vedeți marcajul și continuăm drumul pe aici. Bun, hai să vedem ce spune ghidul Via Transilvanica despre ruta noastră de astăzi. Așadar, Vatra Moldoviței, Sadova, 21,7 km, 8,5 ore. Traseul, mediu, urcări abrupte, dar scurte, păduri, poieni frumoase. Diferența de nivel, plus 937 de metri. Locuri critice, urcare abruptă din satul Spărturi. La Spărturi, înainte de a începe urcarea abruptă, am avut parte de o întâlnire emoționantă. Tanti Ileana, o localnică, ne-a arătat drumul și, după ce am intrat în vorbă, ne-a povestit despre viața ei și ce poveste. Apoi ne-a invitat în curte și ne-a servit cu tot ce avea mai bun, un caș făcut din laptele mult proaspăt de la văcuța ei, singura avere a bătrânei. Linkul cu vlogul făcut la tanti Ileana ți-l las puțin mai încolo și, ca să fiu sigur că nu-l ratezi, o să-l pun și la final. Noi am făcut ceva pauză la tanti Ileana, i-a mâncat tot cașul, dar femeia ne-a dat din tot dragul și mulțumim. Nu știu dacă ați vrut, o să vezi, tanti Ileana, aceste imagini pe YouTube. Dar dacă le vezi, să-ți dea Dumnezeu multă sănătate și a fost o deosebită plăcere să-ți fim oaspeți. Să revenim la traseul nostru. Eram abia la început și ne aștepta acea urcare abruptă de care am fost informați în ghidul Via Transilvanica. Hai, hai, Cătăline, hai! Noi, în aceeași formulă de 4, precum în vlogurile anterioare. Antonela, Ștefan, Cătălin și Sergio, adică eu. Ăla mai frumos și mai gras, mă rog, bine făcut. Și cu GoPro-urile după el, unul la piept, celălalt în mână și cu bețele, oh, nu vrei să știi. Bun, și atunci, cine sunt cei doi? Jesse e un astronom francez-american stabilit la Cluj, care făcea și el același traseu împreună cu un prieten român. I-am întâlnit în curte la tanti Ileana. Uite, las în dreapta sus un link cu întâlnirea de la tanti Ileana, dar îl găsești și la finalul acestui vlog. A mers o bucată de traseu împreună, iar Antonela i-a luat un interviu scurt lui Jesse. Cum vede un astrolog străin România? Ia să vedem. Ok, so what represents Romania for you? For me, like, geographically, it's sort of the middle ground. I mean, you can call Turkey's looked at as like the bridge between Europe and Asia, but Romania's right there. So for me, someone who wants to travel, but who also wants to have like a secure home, somewhere I can always come back to, it's important for me to have, you know, a home that's really in the middle. Like if I want to go to Africa, I can take a flight to Africa. It's the same distance I can take a flight to like Southeast Asia or South America, you know, there's not that much difference between them. And yeah, it's kind of like the center of the world. For me, it's a very strategic location and I love it. Păi cum să nu iubești așa țară?
Până să zburăm în Africa, Asia sau America de Sud, hai să continuăm drumeția noastră, zic. Nu de alta, dar n-am făcut niciun sfert din ea. Traseul urcă deasupra satului Spărturi, trece prin poieni înflorite cu multe zăvoare. Am mâncat ceva până aici, mai avem, nu uitați vă rog să vă abonați ca o recompensă așa a faptului că am mâncat până aici și să dați și like și să vă apăsați și pe clopoțel, să primiți notificare de fiecare dată când o să luăm material nou. E foarte cald, e epuizant, nu e mai greu ca cel de la Sucevița la Vatra Moldoviței, dar acum e și cald. După o pauză de masă sponsorizată de Tan Vileana, mulțumim încă o dată, ne continuăm drumul prin poieni, întâlnind în cale oameni gospodari aflați la culesul fânului. Am mai schimbat o vorbă cu ei, prilej cu care ne-a mai tras sufletul, am făcut plinul la apă și cu ochii la ceas, dar și la peisajele frumoase, am luat-o din nou la pas. De data aceasta, prin pădurea deasă de molit, cu drumuri rupte de tafuri, imagine pe care, din păcate, am întâlnit-o prea des pe traseul Via Transilvanica de pe raza județului Suceava. E ceva de urcat, nu vreau să te mint, însă peisajele îți dau energia necesară să continui. Și tot urcam și urcam și lăsam bornă după bornă în urmă, iar odată ajuns și în vârf, am putut admira în toată splendoarea lor opțiunile Bucovinei. Pe coama dealurilor și așa cum citisem deja în ghidul Via Transilvanica, urma să întâlnim pe traseu trei stâne de vaci și evident câini ciobănești, iar primii ne-au apărut deja în cale. Din fericire și ciobanul era prin apropiere. Azia! O ce-ai salut, o ce-ai cu vechi, da? Da, unde mergeți? La fel. A, jos acolo de stână. Da, da. Cum e viața pe aici? Păi așa, mai să bagă mai ursul. Să mai vine ursul? Mai vine ursul. Și numai ursul atacă, lupul, lupii, nu? Sau lupii aici? Ce, după căi, după căței. Vom mânca căței? Doi om, ca să anul trecut. Primele turme de vaci, semn că ne apropiem de văcăria unde aveam să fim înconjurați de numai puțin de 15 câini ciobănești, de care de altfel am fost avertizați și în ghidul Via Transilvanica. Nu că-s chiar 15, dacă există riscul unei astfel de întâlniri cu, citez, mai mulți câini ciobănești. Fiind sfătuiți totodată în ghid și cum poți ocoli stâna prin partea de jos după marcaj. Noi, nu și nu. Vitești, ce mai? Misiunea ne-a fost ușurată de Marcel, unul dintre văcari, care ne-a dus direct la stână, escortați cei drept câteva sute de metri de dulăi nu tocmai prietenoși. Odată ajuns la stână, Marcel și Costică ne-au invitat înăuntru la o bucată de caș. Păi se poate să refuzi?
Boston, ha? Ah. Văcărie, ce-i? Cum să-i zic? Da. Văcărie. Văcărie, o leacă. O, da, proste. Hai unii, doamna, să ni se înserviați. Hai intrat, mamă, doamna. Ca unii, Iuli? Wow! Noi mai unii. Era aia cu lanțul, era un cap de acolo. Luați că a venit în partea asta și a dus de apă. Asta-i viața. Și cum dormiți, Costic? Aici, unul, câți? Fiecare cu patru lui, exact ca acasă. Aici cum? Aici dorm, eu acolo dorm, ce lanț. Și cât timp stați pe an? Păi sunteți de o lună și ceva, am trebuit aici, nu? Da, de aici, când ne-am mutat, mai avem o poiană la Valiu și ne-am mutat încoace înapoi. Și mai stăm aici până după Sfânta Marie. După Sfânta Marie ne mutăm aici. Asta că în august, zici? Da, da, nu, din da. 15. Da, și 20, am unul, ne mutăm înapoi acolo. Până pe 20 septembrie. 20 septembrie le dăm vacile înapoi la oameni care avem străini și care sunt noastre, îi livez, da. Asta e. Asta e viața. Și în timpul restul, când nu sunteți aici la văcărie, ce faceți? Treabă cu brânză, cu... Na, de exemplu, dimineața, de la ora 4 până la ora 1-2, stăm cu brânză. De urdit. Asta e problema aici. Altceva nu. Pune acolo Marcel Stoic, ca nu-mi trebuie ea. Ne-am luat rămas bun de la Costică și Marcel, ei, și de la blănoșii ăștia mici, care cu siguranță peste câteva luni vor sperea alți turiști, dar mai ales vor alunga urși și lupi, pentru că în zonă sunt slavă Domnului. Și noi din nou la drum. Ce vedem în fața noastră? Este lacul Iezer. Când am mai fost noi la lacul Iezer? Cu Sergiu? Oloeriu! Salut, Sergiu! Ia materialul, vi-l lăsăm, uite, aici. Eu după vreau să vă arăt cât am urcat, cât efort am făcut și ăștia doi vin în pas de dans. Da, ne apropiem de final. Mergem la lacul Iezer și apoi Sadova. Dar nu plecați pentru că lacul Iezer e atât de frumos, să vă placă sigur. Lacul Iezer din Sadova este situat la o altitudine de 937 de metri și are o vechime de 400-500 de ani. Este situat în opcina Feredeului și s-a format în urma procesului de alunecare a versantului. Citim în ghidul Via Transilvanica că există o legendă acestui loc și anume că pe fundul lacului s-ar afla o comoară ascunsă de tătar și apărată de numeroase vipere, dar și de pești din lac. Da, am ajuns la lacul Iezer. Aici, acum câteva luni, era iarnă, era complet înghețat. Am fost cu Sergiu Oloeriu și am făcut o emisiune. O să vă las link-ul aici, da? Eram undeva pe acolo, am făcut o copcă în gheață și s-a băgat complet, mă rog, avea ușor pe el, dezbrăcat în apă. Bun. Mergem mai departe, Sadova, punctul final al excursiei noastre de astăzi și punctul final al celei de-a treia părți din Via Transilvanica. Da, am mers, cred că în jur de 20 km. Ne-am mai oprit, cât am mai stat la mănăstire, la Moldovița, cât am mai stat și am vorbit cu oamenii pe traseu, cu tanti Ileana, cu toți ciobanii, văcarii. A fost o experiență foarte interesantă. Mă bucur că am întâlnit, pe aceștia pe drumul nostru. Mai cu seamă, mă bucur că l-am întâlnit pe Costică și pe Marcel, care ne-au salvat de cei 15 câini. Deci o să vedeți în imagini. Bine, ați văzut deja că partea asta e aproape de finalul vlogului. 15 câini, dacă nu era Marcel, bă, Marcele, bă, Costică... Erau sătui câini acum. Erau sătui câini acum. Da, am mâncat la caș și urdă peste tot.
mergem acasă. Bine, mai avem puțin, mai stați, pentru că o să vă arăt. Ne întâlnim în Sadova cu un personaj special. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, pentru că în primul rând dați nouă putere. Bă, avem 500, 600, 700 de abonați. Adică pentru asta mă duc pe munte, stau să mă muște câinii și smort la picioarea Munghiile Negre, da? Deci pentru asta măcar, pentru asta și tot merită să-mi dați un like și să vă abonați la canalul nostru. Dar eu zic că merită pentru că facem chestii faine, încercăm să aducem lucruri noi și tocmai pentru asta cred că ar trebui să veniți în comunitatea ceva altceva. Mai ales că sunt și băieții ăștia în jurul nostru, Suceava.club. Practic, votați cu fratele meu. Urmăriți-le și lor site-ul, intrați și vedeți că au foarte multe fotografii faine din județul Suceava. Din Bucovina, ca să le fac lor o mare bucurie. Cam asta ar fi pe ziua de astăzi. Nu plecați, să vă arăt cu cine, ce personaj vine să ne ia cu mașina să ne ducă acasă la Suceava. Am ajuns la ultima bornă a traseului nostru de astăzi. Uite aici. Dăm puțin lumină aici, te rog. Așa. E gata, e undeva la 10 ora, 10, ora 10. Să că îmi bate lumina în ochi. Am plecat de la 7 dimineața. Urmează partea a patra a traseului nostru, practic din Sadova vom merge la Popasul și Tăcăniș. Ce pot să vă spun, că a fost o experiență interesantă și haideți să vă arăt, așa cum am promis, partea de final cu persoana care ne așteaptă. Apropo, mulțumim Ancuța că ne-a dus azi dimineață la Sadova și acum, ta-na-na-na, doamnelor și domnilor, bună ziua! Bună seara! Bună seara, da, ce faceți, domnul? Adrian. Haideți, băieți, poate vii foame după tot drum. Ați vrea să-mi pui de somn? Pareu fac că nu vrei să mergem la să mâncăm. Pareu fac. Unde vreți? Bă, dar ce băieți drăguți la Suceava Club. Ai văzut luna? Se spune, legenda spune că băieții sunt faini la Suceava Club. Ai văzut luna? Nu. Uite acolo. Din mașină nu o văd. Dă-te jos, exist. Asta a fost tot, dragilor. Pa, pe data viitoare. În următorul vlog plecăm de la Sadova spre pasul Mestecăniș, un traseu de peste 20 de km, bogat în păduri și poieni. Aproape din fiecare punct mai înalt se vede masivul Rarău cu pietrele Doamnei. De altfel, se spune că e traseul cu cele mai frumoase priveliști. Și, ca un mic teaser, așa, audio, îți spun că în următorul vlog, pe Via Transilvanica, suntem 7 drumeți și că, pe lângă GoPro-urile noastre, am avut cu noi și o dronă. Eu zic să te uiți!